Să nu credeți că am uitat de culoarea verde. Verdele înseamnă natură, înseamnă renaștere, creștere, fertilitate, înseamnă viață. Este un simbol al speranței. Este folosit în foarte multe uniforme. Depinde, știți foarte bine că la verdele, la fel ca orice altă culoare, are multe nuanțe și aici vorbim de cachiul, care se regăsește în uniformele militarilor. Vorbim de verdele smarald, care reprezintă nemurirea. Vorbim de verdele închis, care reprezintă bogăția. De multe ori toți asociază, sau oamenii asociază verdele cu banii. Nu e chiar așa, mai degrabă auriul este legat de bani. Însă, având în vedere dolarul american și tot ce au inventat americanii despre asta. Despre albastru am vorbit, v-am spus ce înseamnă. Despre galben am vorbit, v-am spus ce înseamnă. Verdele este format din albastru plus galben. Albastru vine cu partea practică, galbenul vine cu partea afectuoasă. Și atunci se spune că verdele le îmbină pe amândouă și este un echilibru perfect.